Astăzi am să vă povestesc prima mea experiență cu calculatorul. Eram în liceu, aveam 14 ani și eram în clasa 9, deci prin 2014, chiar la începutul internetului. Vă dați seama că eram fascinat și stăteam până la 4 dimineața descărcând muzică de pe net și DCC Plus cu 40 de kg pe secundă. Mama nu era. Ne certam des pe tema asta pentru că în fiecare dimineață trebuia să mă ridice cu macaraua ca să mă duc la liceu. Degeaba încercam eu să îi explic că fac o chestie științifică atunci când urmăresc cu sufletul la gură 2 ore cum cifrele se schimbă de la 35,4 la 35,2 de kilobits pe secundă ca să descarc un film pe care o să-l ard pe DVD, o să-l pun într-o copertă mișto și probabil nu o să mă uit niciodată la el. Dar era o chestie de mândrie și o manie de colecționar să am tot ce e nou, să am cele mai tari chestii noi și să le pun bine, că poate o să am nevoie de ele vreodată. Nu, mama nu înțelegea asta. Într-o noapte așteptam să se încarce pagina de Google când aud pași pe hol. Panicat am vrut să sar în pat și să mă prefac că dorm. Scaunul de la birou și căștile de pe urechi s-au format o coaliție împotriva mea. Scaunul a alunecat, iar căștile mi-au ținut capul pe loc, în timp ce corpul meu zbura prin aer ca o cometă beată. Până să realizez ce se întâmplă, corpul meu s-a redresat și am făcut o aterizare mai ceva decât un gimnast. Picioare întinse în lateral, mâinile adunate peste cap și dinții înfipți adânc în parchet. Au, mamă, ce doare să-mi bag! Am auzit clanță, m-a atacat panica. Mi-a dat un an bostan de mi s-au amestecat creierii în cap ca bilele de la 6 din 49. Ideile mele s-au amestecat, iar singurul meu neuron disponibil sărea ca o bilă de pinball și în mintea mea inundată de adrenalină îmi spuneam că nu trebuie să mă prindă la calculator, trebuia să pară că dorm, nu trebuia să mă vadă și m-am ascuns sub pat. Ușa s-a deschis încet, podeaua a scârțâit, iar mama a intrat cu o bâtă în mână, monitorul mergea, zic, hai să-mi trag una. Marin, unde ești, mamă? Eu de sub pat în gândul meu tot ziceam, pleacă mamă, pleacă, nu sunt aici, pleacă, nu te uita sub pat, pleacă odată. Marin! A mai întrebat mama odată apropiindu-se de pat. Atunci am realizat că băta era de fapt o telecomandă. Zic, stai, ce caută mama cu o telecomandă la mine în cameră? Nu știu de ce, dar băta nu mi se mai părea așa de ne la locul ei. Da, mamă, am răspuns eu de sub pat. Unde ești? A întrebat mama nelămurită. Dorm, m-am răstit eu enervat de parcă nu era evident. Se apleacă și se uită sub pat, unde eu încercam să par cât se poate de confortabil. Iar dintre toate chestiile pe care putea să le spună, eram sub pat, era 4 dimineața, calculatorul mergea și eu stăteam cu căștile în urechi treaz de-a binelea. Ea se uită la mine, dă din cap și mă întreabă neîncrezătoare. Îmbrăcat, mamă? Aceasta a fost prima mea experiență cu calculatorul. Sper că v-a plăcut. Până data viitoare, vă pupă Nea Marin.